la Cefalo, aici chiar pe plajă. Noi și cu drepedul, înțelegeți? Și aici marea, soarea, berea din interior care spune cuvântul. Cam atât am vrut să spun. Coborâm spre Don Palermo, orașul drogurilor. Deci frumos, e mă? Extraordinar. Ce diferență de vreme asta. E frumos, da? Porta vetri sulla destra. Per quanto riguarda l'illuminazione, per tutte le lampade o abbassare in base al tipo di spettacolo. Se abbiamo un'opera o un balletto, il livello sarà inferiore come in questo caso. Un altro aspetto importante e particolare. Suntem la Teatrul din Massimo din Palermo, aici făcând filmările care ne putem noi facem acum așa pe fugă. Ce frumusețe! Foyer usato del Parco Reale è stato costruito per la famiglia reale dell'epoca, la famiglia Savoia. È il palco con la migliore vista. Noi doi care mergem la Palermo și noi în teatru. Sale de Popei. Aici fumau aristocrații. Aici fumau aristocrații, noi nu mai fumam de mult. Și dacă stăteau în mijloc, erau cu microfonul natural. Acum am ieșit de la Teatru Massimo, e cel mai mare teatru, adică al treilea din Europa. Eu și cugina, spectacol, nu glumă. Doi actori. Suntem la Teatru Massimo, transmițând în direct de aici, din Palermo. vechi la piatră de lavă.
Ea și el sunt la fel. Aici, la catedrala din Palermo, unde s-au adunat toate culturile lumii într-un impresionant edificiu arhitectural sec. Pe acoperișul lumii, eu cu Gina ne uităm așa la gale spre toată țara. Și cealaltă zare. De cealaltă zare, nu știu ce este, dar sperăm să iasă. We are here in the middle of the Palermo. You can view the Sicilian night of the life. On the main street of Palermo, we can view the street of food. Mergem la Monreale, aici am ajuns la cartierul Monreale din Monreale, din Palermo, bine evident. Dacă uitați așa puțin prin prejur, nu seamănă cu Monreale din Canada. Din Monreale de aici, orașul ceramicii, să știți și voi așa. Aici la catedrala din Monreale, prin interior de data aceasta, filmându-ne pe sub un puș care ne lasă să filmăm. Și Gina râde ca de obicei, că altceva n-are de făcut.
On the roof. On the roof la Catedrala din Montreal. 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 Uitați aici ce frumos. Iată, vine un sol de pace cu noi doi în grădina de la Montreal, aici. Super frumos, super cald, super Palermo. Aici cu cefalul, astea cu cefele mari și frumoase, vedeți? Absolut încântător orașul. Torno a Roma. Grazie mille. Noi suntem acum la cefalul aici, două cefi, una descoperită și una acoperită. Ne uităm așa frumos pe stradă, să vedeți și dumneavoastră ce frumos se vede aici. Uitați, dragii mei, la cefalul.
Țara cefilor groase. Subție ca noastră. Știi ce lipsea? Să-mi scot trepedul aici. E cipitorescă strada așa. Cât o poți. Da. Și am tras așa să nu se vadă alea, schelele albastre. Cefalul. The ring is bell. Adică the bell is ring, sau nu știu cum să spun. Așa se cheamă. Bell is ringing, ce că spune doamna profesoară cu bilet redus. Iar eu bilet întreg. Am mai multe scule pe mine. Catedrala din Cefalul. Nu puteam răcni mai tare, că nu puteam. Că n-avem voie. Dar e impresionant. E impresionant. Catedrala din Cefalul, care trebuia să deschis acum, în aprilie, în onoarea noastră, acum câteva zile. În curtea interioară. În curtea interioară, priviți. Eu și cugina. Vitali. Știți imagini care am sărit. Și ăștia sunt alți de Vă transmite reporter special Radu Balaban, ținând în mână un selfie stick. Cefalul s-a terminat. Cu rufi, cu tot ce trebuie, nu? La Cefalul, aici chiar pe plajă. Noi și cu trepedul, înțelegeți? Și am aici marea, soarea, berea din interior, care spune cuvântul. Cam atât am vrut să spun. Îți place în general? Da. Place, nu? Mergem la Catania. Da, place să obiective turistice. Un munte frumos aici, drumul spre Catania. Văd foarte frumos, Parco de Madone. Lucești în geamul ăsta. Absolut cântător acest punte. Am drum spre Catania. Superb, Sicilia, superb.
această piatră creierului de Sicilia se ajunge. Etna, probabil că îl vedem doar de la pole. Ne-am luat gecile de jaman, o să ne luăm gecile de fâș. Sfânta Agata, aici, Cicundom, care ne uităm noi peste balcoane. Să vedem ce frumos aici în oraș, în afară de vulcan.
aici, lângă Ietna. Să ne vedem oare? Nu știu dacă ne vedem. Sper să ne vedem mutrele. Suntem aici, mai sus decât Ietna. Cum vedeți, Ietna e o leacă mai jos așa decât noi. Nu, acum e mai jos decât noi. Pe cupola Sfintei Agata din Catania, urmând sfaturile unor înaintași repede ai noștri de a vizita această regiune siciliană. Ce frumos comentariu! În spatele nostru vedem centrul Cataniei. Piața Elefant. Piața Elefantului, adică fața mea. Gina și Vezuviu. Gina jos, Iarna. Vezuviu, Etna sus. Dar ce cer să niciun oameni aici. Plin de istorie din Catania. Suntem și noi, hop și noi. Noi doi și o biserică frumos, Sfânta Agata. Acolo e gata pe spate. Și noi suntem în domul. Domul de la Sfânta Agata, să nu uitați. Ei, da, acum se vede universitate, dar acolo am absolvit noi anul trecut studii de Catanie cu companie. Da, dragii mei, am ajuns în sfârșit la Taormina și trebuie să urcăm, uite așa de mult, pe scări, până sus. Uitați! Teatrul grecesc antic. Și de demol, nu? Antic și de demol. Bună dimineața de aici, de la Teatrul Taormina, din Taormina, al grecilor, ci că e cam roșii cărămizile astea, dar Sunt antice tot. sunt antice, da. Antice și de demol. Noi suntem mai antici, dar Încă ne rezistăm. ținem bine. Acum vedem cealaltă parte a monedei, adică Taorminei, Teatrul din Taormina. Noi doi, eu și cu Gina. Suntem la teatrul. Teatrul grec din aici, din Taormina, Gina nu știi, doar e Gina. Aici la teatrul din Taormina înseamnă Muntele Taurului, adică Gina, cea mai frumoasă femeie din lume. Vezi.
Da, hello din nou aici la Taormina, teatrul antic și de demult grecesc. Cu muntele Etna în spate. Vulcanul încă n-a erupt, mai este un sfert de oră, noi vom pleca până atunci. Sunteți simpatici. Acum a pornit de mea, n-a văzut nimic. Și Viță Vercea se vede astea, cum se cheamă, Nenea Etna, da? Pe care nu vom merge pentru că nu avem decât papuși de plajă. Am văzut și Taormina. Așa se termină călătoria noastră la teatru din Taormina, atenție, noi mai avem de pânat, până de seară mai mult. Suntem la insula Bela, se vede atât de frumos spectacolul naturii. Am ajuns în sfârșit la Izola Island, unde vom merge un pic, țic. Uitați-o pe Gina cum merge. Gina pe insulă. Uitați-o cum vine ca o căpridic. Ca o căpridic ce vine. Se mișcă natural. Iată vine Gina cu un sol de pace, vârf de măț, Radu ca un fraier uitându-se la băț, bățul fiind cel care face pozii. Bună dimineața! Suntem aici la Siracuza, la intrare în orașul vechi turistic. Probabil că ne vom bucura de o zi ca toate celelalte pline de soare. Templul lui Apollo. Așa, ne uităm acasă pe grădina lui Apollo. Așa vedeți dumneavoastră. Grădina lui Apollo. Prin centrul vechi istoric, să facem o plimbare, eu și cu Gina. Suntem la Luigi Binami. Această cetate istorică plină de mult farmec, aceste clipe mărețe. Fața Domnului din Siracuza, unde foarte multă lume este în vizită astăzi.
Da, tot noi doi într-un unghi necuvenit, dar totuși să vedem ceva în spate.
ajuns și la castelul, nu știu care. Montegrazio, Cum se cheamă? De aici, în Sicilia. din Sicilia. Între timp am trimis emisarii, se cheamă castelul Maniaci, scuzați. De aici, din Siracuza, Sicilia, bineînțeles. Ce spunem, dar Gina ne mai spune acum câteva cuvinte. Suntem tot la castelul Maniaci. Bătălia Bătului. Eu, aerodinamic, din nou, dragii mei, suntem de data asta înăuntru castelului, noi ne filmăm din afară, așa că suntem mai dotați un pic. Este o răcoare înăuntru, foarte plăcut. Castelul Maniacilor este deosebit. Ciao a tutti di nuovo! Here in the castle of the Maniaci. Castelul nebunul, uite, nebunii la geam. There is a converse a servante in lights and advance, one at the front, two at the rear cabin. All toilets are equipped with smoke detectors. Use of electronic. It's a brand new day. Hey. Wake up every morning and say it's a brand new day. Hey. Take a good day, make it great, okay? Cause if you got some lemons, make some lemonade. Yeah, chase those clouds away. It's a brand new day. Hey, it's a brand new day. It's a brand new day. Okay, okay. My whole life got them hand-me-downs, but what that meant was I had my family round. And sometimes I can't help but frown. Then I remember what I meant for. It's so simple, I just say, gotta just celebrate. It's gonna be A-okay. Life's too short to waste away. One step at a time's all it takes, okay. It's a brand new day. Hey. Wake up every morning and say it's a brand new day. Hey. Take a good day, make it great, okay? Cause if you got some lemons, make some lemonade. Yeah, chase those clouds away. It's a brand new day. Hey, it's a brand new day. It's a brand new day. I'm acting brand new. You can tell that bad news. It can go in van moves. I'ma be like, I choose.